Fernando, drogheria. Asta este cea mai bună afacere. Asta n-are cum să nu meargă. Gândește-te, toată lumea se îmbolnăvește. Toată lumea. Asta reușim, la sigur. Cea mai șmecheră meserie din lume este să fii drogher și cea mai șmecheră afacere este drogherie. Să știe pe sistem. Ce faci, Fernando? Așez frumos marfa pe teșghea. Ce faci, Fernando? Droguri? Păi nu e drogherie, dacă e drogherie, nu vindem droguri pe sistem. Fernando, ești nebun? Cum să vinzi droguri? Cum să vinzi droguri? Ești nebun la cap? Aici vindem, uite, medicamente, șampoane, creme la drogherie. Șampoane și medicamente? Da. Pe alea nu se vinde la farmacie. Fernando, ești nebun? Farmacie, drogherie, e același lucru. Nu este adevărat, la drogherie se vinde droguri. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Fernando, ba... Sărmâna! Ziua! Sărmâna, și bine ați venit pe la noi, ai grijă ce faci că te omor comunal. Sunteți maximă de bunăciune, sărut mâinile, bine ați venit. Ce ați dori? Aș dori... Nu știu cum să vă zic. Doriți droguri, este? Ce să... Că la el e prima zi și nu știe în general despre ce e vorba. Dacă mai scoți în sunet, te omor comunal mea. Spuneți, vă rog, ce ați dori? Aș vrea, nu știu dacă aveți, pilula de a doua zi. Pilula de a doua zi? Da. Păi veniți mâine. Fernando, de ce a plecat? Nu s-a plecat acasă. Cum adică să plece acasă, Fernando? Dar ce vroia? Vroia pilula de a doua zi și a spus frumos să vină mâine. Doamne, de ce mi l-ai dat mie, Doamne? Doamne, de ce rău ți-am... Sărut mâinile. Spuneți-vă, rog, aș vrea și ori... Așiș! Hașiș? Câte grame să fie, doamnă? Fernando, ești nebun? Ce hașiș, Fernando? Ce a spus? Cum adică hașiș, Fernando? Păi dacă așa a spus doamna că vrea hașiș, să spune? păi de ce dai vina pe mine? Întreabă frumos ce vrea. A zis hașiș. Mă scuzați. Ce doriți, doamnă? Deci, dom'le, vreau și ori niște paracetamol, sinus că sunt boldavă rău. Vezi că ești vagabontă? Păi mie spui una și l-o pe alta? Vagabontă care ești? Vorbește așa. Păi ești vagabontă. Fernando, ești mare vagabontă. Dom'le, cine-i patron aici, dom'le? Vă rog frumos să scuzați, nici nu știu, e mare probabil că e în prima zi și emoția pe el îl face. Spuneți-mi, ce ați dori? Dom'le, vreau și un paracetamol sinus, pentru că sunt foarte, foarte răcită. Fără nicio problemă, dar din punctul meu de vedere, paracetamol sinus e pentru răciri superficiale. La cât sunteți de răcită, aveți nevoie de un medicament mult mai puternic. Vă aduc imediat. Da, mai puternic, poate că trebuie ceva intravenos. Ce ați spus? Un medicament intravenos, poate e mai bun. Un medicament intravenos? Da. Ceva intravenos să Da, fie? da, intravenos. Dacă avem o heroină de cea mai bună calitate. Fernando! Te omor cu mâna mea! Doamnă, acestea sunt medicamentele de care aveți nevoie și dacă mai doriți și altceva. Da, aș vrea și o apă de toaletă, vă rog. Sigur, Fernando, mișcă-te și adu apa de toaletă, că eu stau aici să nu se întâmple nimic. Deci astea credeți că sunt suficient de puternice, absolut, da? paracetamolul este pentru răceli Deci nu superficiale. trebuie ceva intravenos. Nu, sigur nu vă... Ce asta, domnule? Apă de toaletă pe sistem. Domnule, omul ăsta are o problemă, Să-mi domnule. scuzați, vă rog, Fernando, te omor cu mâna mea, vă aduc parfumul absolut imediat. Să citiți prospectul cu foarte mare atenție și să nu luați pastile decât după fiecare masă. Am înțeles. Și când sunteți la dumneavoastră acasă. Păi de ce trebuie să fiu neapărat acasă? Pentru că dacă luați pastila la restaurant, sunt 20 de mese, 20 de pastile, faceți intoxicație, vă umpleți de bube pe sistem. Decât din asta, Dumnezeule, Doamne! Dom'le, Da. nu mai vreau, dom'le, nici apă de toaletă, nu mai vreau nici medicamente, nu mai vreau nimic, dom'le, asta nu este nici drogherie, nici farmacie, dom'le, asta e spital de nebuni. Dați-l pe ăsta afară de aici, dom'le, este ridicol. Să fie rușine! Ești mare vagabontă! Fernando, te omor cu mâna mea, ne-am pierdut toți clienții astăzi din cauza ta! Bună ziua! Bună ziua! Apă de gură aveți? Apă de gură? Da, apă de gură.
Nu avem apă de gură. Altceva mai doriți? Da, aș dori niște praf descărpinat pentru nas. Mă mănâncă foarte tare nasul și... Și pentru... Da, Am înțeles. Că vă caut în depozit și vă aduc imediat. Vă mulțumesc. Praf pentru nas dorești? Da, praf pentru nas că mă mănâncă. Dumnezeu mi te-a scos în cale, fratele tău îți dă cel mai șmecher praf de nas. Ia-te, gustă din marfa asta, adevărăciune maximă. Hai, mersi. E bună? E cea mai bună. 2 milioane. Îmi pare rău, dar în depozit, nu? Ce ai făcut, Fernando? Am vândut droguri. Fernando, cum să vinzi droguri, Fernando? Ce ți-am spus eu, Fernando, să nu vinzi niciun drog? Ce ți-am spus să nu vinzi niciun drog? Nu se poate așa ceva, nu facem așa ceva! O să ți le strâng, să ți le bag pe toate. Dă și mie 2 bile. 2 bile, tărul meu. Fratele meu de heroină! N-avem! Nu avem! De cum aveți mie aici, drogherie? Ai văzut? 1 milion. Te ajută fratele tău. Aveți o zi bună! Și tu la fel. Cine este nebunul? Fernando, ia-ți bani înapoi, ăștia-s bani murdari! Fernando, uite-te bine în ochii mei. Mi-am pierdut soția din cauza ta, mi-am pierdut copiii din cauza ta, nu vreau să-mi pierd mințile și nici viața. Nu vindem droguri, punct! Mă mănâncă nasul. Pentru că o să ne certăm. Aș lua niște prafori? Ia ce, Doamne, iartă-mă, vrei tu? Fernando, ce... Să moară! Oh! Ibilan! Fernando! Sunt Crocodile Hunter! Sunt un crocodil! Fernando! Doamne, iartă-mă! Fernando! Băi, băiatule, ce ai mâncat? Fernando! Stai cu mine. De așa? Nu! Fernando! Ești mama mea? Fernando! Mamă! Te iubesc! Ah! Fernando! Ești gagică bună pe sistem? Doamne, iartă-mă, Fernando, ce ai luat, mă, băiatule, mă? Fernando! Nu! Ești un crocodil? Cât așa? Fernando. Ce ați dori? Niște șampon! Niște șampon! Păi, dar ce băi, inventar? Nu. Sergem Vârtosu. Să treci. Păi, am auzit că comercializați substanțe interzise, e adevărat? E adevărat! Iau și eu 2 țigări cu marihuana.